Bine ai venit la praf de copt. Fac acum aluat fraged, un aluat excelent pentru plăcinte tarte și chișuri, atât sărate cât și dulci. Am pregătit ingredientele: 400 de grame făină, 200 de grame unt rece, 2 ouă, 2 lingurițe zeamă de lămâie, 3-4 linguri de apă rece și jumătate de linguriță de sare. Dacă fac tartă dulce, mai am nevoie de 3-4 linguri de zahăr. Pun făina și sarea în vasul robotului. Dacă fac tartă dulce, acum pun și zahărul. Pornesc robotul la viteză mică și mixez cu paleta 15 secunde. Adaug untul rece tăiat în bucățele și mixez la viteză mică până ce compoziția devine nisipoasă, circa 2-3 minute. Nu frământ mult aluatul că se întărește. Adaug oul, zeama de lămâie și apa rece și mixez doar până se omogenizează 1 minut și jumătate. Scot aluatul din vas, îl împart în două, o bucată mai mare pentru bază, circa 2/3, și o bucată mai mică pentru capac, circa 1/3, și formez 2 bile de aluat. Împachetez aluatul în folie de plastic și îl modelez în funcție de cum vreau să fac tarta, ca să-mi fie mai ușor la întins. Dacă fac o tartă rotundă, îl modelez în formă de bilă; dacă o fac pătrată sau dreptunghiulară, modelez în formă de pătrat. Las aluatul la frigider cel puțin 2 ore. Scot cele 2 bucăți de aluat de la frigider. Dacă le las mai mult la frigider și se întăresc prea tare, le las un pic la temperatura camerei să se înmoaie ca să le pot întinde mai ușor. Presar făină pe blatul de lucru, înfăinez și sucitorul și încep să întind bucata mare de aluat. Pe măsură ce întind aluatul, îl mișc din când în când pe blat ca să am tot timpul făină de desubt, să nu se lipească aluatul. Dacă se lipește deasupra, mai presar puțină făină peste aluat și pe sucitor. Îl întind în mărimea dorită, cât de uniform pot, având grijă să fie suficient de mare ca să îmbrace complet și laturile formei. După ce l-am întins, ridic ușor aluatul de pe blat, pe mână dacă fac un aluat mai mic sau pe sucitor dacă fac un aluat mai mare, și înlătur excesul de făină de pe dosul aluatului cu o pensulă. Pun aluatul în forma de tartă, îl presez ușor la îmbinarea bazei cu laturile și pe laturi, având grijă să se lipească de laturi. Apoi tai marginile să fie de înălțimea formei de tartă. Înțep baza aluatului cu o furculiță și îl bag la frigider circa 30 de minute. Între timp întind și bucata mică de aluat pentru capac. După ce am întins aluatul, îi tai marginile să fie regulate, înlătur excesul de făină, îl pun pe o farfurie și îl bag la frigider. Uneori fac mici ornamente din bucățelele de aluat rămase și le pun pe tartă. Dacă îmi rămâne mai mult aluat, fac și o tartă micuță. Cu 10 minute înainte de a scoate aluatul din frigider, pornesc cuptorul la 200 de grade Celsius. Scot tarta de la frigider, iau o foaie cerată, o mototolez bine și o pun peste tartă. Mototolesc foaia ca să o pot așeza mai bine. Foaia trebuie să fie suficient de mare ca să o răsfrâng peste marginile tartei. Trebuie să acopăr marginile ca să nu se ardă la cuptor. Pun peste foaia cerată bile de ceramică pentru copt ca să nu se umfle aluatul la copt. Înainte să am bile de copt, puneam boabe de fasole. Pun tarta în cuptorul preîncălzit pentru 15 minute. După care o scot, înlătur bilele de copt și foaia cerată și o las 10 minute să se răcorească un pic. Între timp scot și capacul tartei de la frigider. Dacă e prea tare, nu pot să lipesc de marginile tartei. Pun în baza tartei umplutura, acum am o umplutură de carne. Ung cu ou bătut marginile tartei, pun capacul deasupra și îl presez ușor de-a lungul întregii margini ca să se lipească. Apoi ung capacul cu ou. Dacă am făcut ornamente, le pun peste capac și le ung și pe ele. Înțep capacul în 2-3 locuri, făcând mici găurele ca să aibă pe unde să iasă aburul pe măsură ce se coace umplutura. După care pun tarta la cuptor în funcție de tipul de umplutură. De exemplu, tarta cu carne o pun în cuptor la 180 de grade Celsius pentru 35-40 de minute, iar tarta cu lămâie la 130 de grade Celsius pentru 35-40 de minute.